Stați. Bună tuturor, eu sunt Radu și vreau să vă cer scuze că nu mi-am postat, dar mi s-a întâmplat ceva îngrozitor. Voi știți că m-am rupt piciorul, m-am dus să-mi schimbe și pasamentul, m-am ținut acolo câteva zile până mi-a schimbat și mie pasamentul. Câteva zile m-am ținut, deci, da. Și n-aveam nimic filmat și chiar n-am putut să filmez și sper să pot să țin asta cu filmatul pentru că e destul de greu, dar înainte să vin, sunt împreună cu sora mea. Salut! Da. Bun, ieșea pe blocul joc în casa ei. Adică pe a tocmei. În ce ai este îmbrăcat? Am atâția pești destul de mulți. Am părerele astea la costume. Nu, pentru că tot așa sunt, cum știi tu. Am căruțurile, am mâncarea. Stați un pic. Bun. Am zis să spun aici niște mașinuțe, bine, mașinuțe. Și am de asta care mi-am descris-o și la cadouri chiar n-am nimic, adică, da, bun. Mulți au de ăștia, dar n-am eu atâta, nu sunt prost, sunt destul de noob. Ok, o să fac un trei cu fata asta. Cine știe ce-mi dă? Sper să accepte. Bun, acceptă. Dacă vrei îți dau vacuța. Mamă, deci... Nu de pe accept, da. Ce-mi dai dacă îți dau vaca? Nimica. Da, și chiar am făcut și eu acum niște jucării din... ăla și mi-a rămas datoare cu el. Adică, da. Până că fac un trei cu fata asta pentru că mi-a dat. Wow! Nu o să dau nimic să văd ce unde ești? da. Accept așa. Bă, stai ca să-mi dau o pisică pe gratis. Deci cred că o să-mi iau o pisică pe gratis pentru că dacă nu-mi dă... Nu cred. Cred că o să-mi ia. Ce ești îmbrăcat în frac? Da. Pentru că așa am rămas de atunci, nu m-am schimbat, pentru că sunt nob și cu ăsta nu sunt de lucru. Și mai nob așa. Ce și ți-ai îmbrăcat numai ca să facem TikTok? Da, odată, da. Da, acolo am rămas. Stai că te văd, uite-te. Ești la Nu, hai să facem un trade. Că n-ai de trade. Ba, le ai, stai. Așteaptă un pic. Stai că fac un trade cu cineva. Da, Cirina, că fac un trade cu cineva. Ia uite-te la asta. Mamă, deci pe să de pe accept, adică dacă nu de pe accept, nu te cred că nu de pe accept. Bine, e o bilă care e destul de scumpă. Da. Îmi dă un porc. Un porc. Pe vacă, un porc. Ia, dă pe accept. Dă pe accept în locul tău. What? Hai. Tu e nebun porcul. Eu zic să stai pe accept. Hai, dă pe accept. Dar nu-mi zic că e pușculiță. E porc, e porc. Uitați cum arată. Ce tare. Nu, hai să facem un trade să-mi dai Eu vreau porcul. să-l îmbrac. Nu, haide. Hai să facem trade. Faci un îmbrac. Chiar am și un pete că mi-l scos și îl îmbrac. Uite, de ce ți-ar îmbrăcat, uite-l. Uite, porcul cu ocherar. Stai că mi-a cineva să fac un trade. Ia. Porcul cu ocherar Ia, de soare. cine? Nu zic că nu-mi dai nimica. Doamne fere. Lol, ce asta e o piatră? Radu, trebuie să-i dai pe accept. Se face invizibil. N-ai cum, ba... Dar toți îmi dau trade-uri, deci nu mai înțeleg nimic la oamenii ăștia. Radu, zi pe nu, ca să facem un trade, trebuie să porcul meu cu ochelari de soare. Doamne ferește, Radu. Accept, bun, ia ce să dau. Ia, uite ce să dau. O pisică, serios. Dacă îți dă unicorn, de pe accept. Hai, Renat, să facem trade-uri. Ok. Accepti? Dar mai uite porcul mai întâi. Hai, accept odată. Dar uite unicornul. Nu mai mă joc cu tine. Nu unicornul, uite porcul. Nu, hai să facem o dată trade-uri pentru video. Pentru videoclip. Și dacă putem să strângem 2 like-uri, sunteți foarte tari. Ce-mi dai? Uite, ce-mi dai? Mamă! Ce-mi dai? Doar atâta, ce nașpa. Îți dai seama că nu se trece practic. O dau! Așteaptă, încă nu de pe decline. N-auzi ce stau eu. Nu prea cred. E o bilă foarte mare care poți să scoți ceva. Vrei să dau steaua?
Ce? Să dau steaua. Păi ea nu, lasă așa. A, da, să știi că mi-e redactoare atunci, deci trebuie să-mi dai un tot că ți-am zis. A, stai că scriu și eu aici. În afară de porcușorul meu. În afară de porc, înțeles? Stai, să-ți dau pet. Mă lași? Să-ți dau pet. Cred că e mâna și ea. Lasă-mă în pace, că fac un trade. Să-ți dau pet. Mamă, ce-mi dă asta? Îi dau role. Gata, ți-am dat pet. Bă, sper să dai pe accept, pentru că... O, Radu, îmi dai eu. A, da. Nu, ai Renata, dă-mi un pet. Stai că fac un trade. Un trade, care să l-am dat pe decline. Mamă, ce primești, lol. Eu zic să dai pe accept. Tu? O să dai pe decline? E un cărucior. Îi dau cu ăsta mare. Ce, Irena, e clip pe un cărucior din joc, ai nebunit. Așa de petul, normal. Logic că nu o să dai pe accept, da. A, stai că tot cu trade doar numai și văd că voi nu puteți să vedeți nimic, adică... Stai. Radu, dar vezi că ți-am dat un pet. Serios? Serios. Ah, mersi. Dar promisiunea gata făcută, că ți-am dat pet. Mamă, dacă o cuțit, eu limonada, dau pe 3, maybe. Radu, adică porcul meu e șmecher, are ochelari de soare, se pronunțează. Radu, mergem un pic la mare. Se zice, stai la mare. Așteaptă, Irina. Hai la mare. Nu-i mare. Hai la mare. Vine vara. Vine vara. Bine, taci. Hai odată. Mă duc să-mi cumpăr un pet. Ok, hai. Vii și tu să-ți iei? Da. Nu, hai să-ți iei un pet, dar n-ai bani de pet, scuze. De unul am. Bă, n-ai bani. Stai să intru. Și n-ai pe să bagi bani în joc. Dar nu te bag bani. Îmi cumpăr din ăla în care ți dă gratis. Ok, să dau pe accept, să dau pe Radu, decline. dă-mi mie. Deci jur că stau pe gânduri acum. Am acolo. Mi-l dai mie, te rog. Mereu mi-am dorit. Mereu? Ce-mi de dacă să-l dau? Păi îți dau Porcul. porc. Nu, în afară de porc. Asta. Ce? O felie de pizza. Ah, așteaptă. Da. E foarte mare. O să dai pe accept? Sigur o să dai pe E accept. foarte mare felia asta de Sper că o să dai pe accept. Ok, și când mergem la mare? LOL! Hai că mai dau ceva. Mama, Uite și ea vrea să fac prezența. Mamă, deci sper să dai pe accept fata asta. Ok. Cred că o să dau pe decline, dar chiar dacă o să dau pe decline, rămân cu... Nu știu. Promite-mi. Wow, mi-a dat și un lup și motocicleta și un sandwich. Ce tare! Radu, tu câte like-uri vrei să strângem la episodul de azi? Păi eu vreau să strângem 2, tu? 2 like-uri? Da? Da, pentru că sunt mai mică, să știi. E de ajuns. Ok, păi dacă strângem... Ce, nu deci 2 like-uri, eu zic că e de ajuns. Ok. Nu cred că putem să strângem chiar foarte multe like-uri la acest video. Ok, și când mergem la mare? Stați un pic, că tot să nu mai se aude vocea și din greșeală, gata că l-am scos. Ok. LOL, ce felie! A, e felia mea! Îți place? Da, e fain. Radu, what? Sunt sub pământ! E sub pământ! What? Suntem în reportezi la cadouri? Radu, când mergem la mare? Păi de n-avem nevoie la mare. Te rog. Dar nu. Hai, mă duc la camping cu una mea motocicletă să văd. Wow, e pe negru, las, că e bună. La mare, pa! Eu am motocicletă ca sărac. Ghice ce mi s-a întâmplat mie? Deci, ia. Mi-am cumpărat dita mai cadouri. Degeaba. Păi? Mi-a dat șoarece din ăla pentru pisicuțe. Mama, cred că o să vând la tapere o grămadă de apă, pentru că cred că o să le pice bine. Ai cu porcul, la mare. Gata, mi-am parcat motocicleta. Dau porcul. Gata, asta că îmi bag aici, asta că mult o să vrea aici. Fetițo. Dacă mi-aș cumpăra și eu, dar unde mi-e lupul? Trebuie să fac asta și chiar nu vreau. Ok. LOL, îmi dă
No, să dau pe Axiotirina. Nu cred. Eu am câteva din astea. No. Cred dacă îmi fac nu. Nu, cumpărați, nu vă zgârciți, că doar nu muri. Hai să fac și un dans de la, știi tu, dans, ca lumea. Să... Mamă, tot Până când schimb hainele? Dans ce... Când schimb hainele? Când schimb Ah, nu le schimb, pentru că dacă sunt nouă, nu le schimb. Sau pot un pic ca să le schimb, nu? Da. Uite, să dau pe față de băgătaș. O să-mi bag strălucirea. Dar nu ți-am luat ele. Ba mai. Ba. Uite! Ce? Hai să mă teleportez la tine. Pe care arată urât asta pe mine. Îmi bagă preferatul meu, da. Radu, vii și eu la camping. Stai că intru aici, că aici găsesc ceva șmecher. Săbile mele. Bun, m-am băgat săbile pentru că fără săbii nu sunt potrejat. Să fim și noi serios acum. Ok, acum sunt pe... Uite-te în aer, Radu. Da, Irina, eu acum nu se încarcă Păi eu zbor la ora asta. Eu zbor. Mama mia, ce fain am urcat pe pustulic ăsta. Stai să bag și un păr. Adică pe tine. Ce cu atitudinea aia îmi bagă atitudine de ninja? Bă, de ninja am zis. Bun, mușchi. Aoleo, ce bombat. Să șmecher. Radu, dacă mă vezi, eu să zbor. Mă, așa mai merge și așa zic și eu că mai merge treaba, nu? Ieși afară un pic de la camping să mă vezi cum cad. Ok, să așteptăm. Stai să văd unde. Am ieșit. Așteaptă. Și... ajutor! Te-am văzut. Salut. Lol. Ajutor, ia-mă în brațe. Că m-am făcut. Chiar, ce îmi dai dacă îmi dai porcul? Păi vreau să văd ce ai. Da, fraților, a fost un episod mai scurt, dar... Să-l încheiem. Cum? Când putem să mergem la mare. Pentru ultima oară să mergem la mare, pentru că m-ai spăcit tot episodul de mare, cred că m-ai făcurat. Cred că am auzit mare de vreo 10 ori. Numerați voi și spuneți-mi în comentarii de câte ori a spus Irina, mare și dacă ghiceți vă dau și eu o inimă. Și pe TikTok și pe Instagram, dacă aveți Instagram, vă dau și eu să spun nimeni așa pe YouTube. Și... Da. Ajutor! Nu, Irina, că am găsit în picioare. Cum ai vrut tu, am ajuns la mare, mă dau și eu pe topogan. Cu porcul la mare. Și ne luăm la revedere de la băieți și fete. Uite-mă cu porcul la mare, mă vezi? Da. Ai de capul meu. Porcul urcă. Dar acum, da. Bun, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Radu, voi sunteți cei mai tari și ne vedem data viitoare. Pa!